Farul Constanța 1-2, Petrolul Ploiești conduce cu 2-0 pe Aerostar Bacău. Dimensia în continuare 0-0 cu Metalo Globus și la Mărieș continuă, pasă către Ahmatov, mingea ajunge la Coman și un șut care să... Recea este pe locul 5, loc de baraj, centrarea celor de la Recea și mare ocazie. Mingea în out. Foarte, foarte susținut atacă Recea. Șutul atacantului Maramureșan. Pierdem din nou mingea la centrul terenului. Ispas este acolo de la oaspeți, driblează frumos. Angajare! O pasă aici în bandă este Ditski, Mendoza pleacă liber în banda dreaptă, îl vede acolo Ahmatov și îi trimite. Ispas este lipit aici de tușa stângă, însă mingea merge către Ahmatov și de aici mai departe în partea dreaptă. Și scoate Ene din apropierea careului său Ahmatov. pentru Burdeț își caută un coechipier liber, trimite până la mică. Ahmatov urcă fotbalistul cu numărul 6, schimb de pase cu, vă spuneam, viitorul Târgu Jiu, Dunărea Călăraș 1-0, o reușită venită în minutul 7, de fapt, a acestei întâlniri. Spuneam că meciul are o încărcătură specială, deoarece în sezonul regulat Universitatea Cluj a pierdut la Recea un meci. A încercat Gladun să recupereze. Micaș. Golda cu pieptul, a vrut o pasă către Socovici, însă au recuperat oaspeții de astăzi. Ahmatov acum la minge, balon. Ahmatov. Ispas în banda stângă, însă acum o minge care ajunge la Radu Burdeț, vine Culibali în pressing. Golda foarte aproape de recuperare. Coman vine și îl recuperează timișorenii. Ene încearcă pentru Golda. Îl are acolo Golda pe Ahmatov lângă. Păstrează controlul balonului micuțul fotbalist Valeriu Macrischi. Ene încearcă să treacă în viteză acolo pe lângă Ahmatov, însă recuperează Bali. Călin Tudor. Ene, preluare greșită și pierde controlul balonului, a fost mic așa acolo la intervenție. Sabol Școvaci a făcut semn că jocul poate continua, nu a fost... Acum Andrei Macrischi face un pressing acolo la Ahmatov, nu reușește să obțină balonul și se întoarce pe poziția. Sărit greșit acolo și Dobre, a trecut mingea peste el de fapt și a căzut în Fabici, însă e bine plasat Oița acolo. Încearcă timișorenii să recupereze sus prin Andrei Macrischi, Oița și de Macrischi și de Ene. Ahmatov la Ispas în partea stângă. Între timp și Aerostarul a înscris la Mioveni 3-1, iar vă spuneam, echipele rămase în această a doua jumătate a sezonului regular se vor împărți. În prima fază am crezut că o să-l faulteze pe adversarul său direct, probabil ar fi primit și un cartonaș galben dacă ar fi făcut acel fault. Acum Coma lui Florin Fabian această minge. Ahmatov recuperează foarte aproape de un... care este greu stăpânită. Un triblic frumos. Recea, bravo băieți, frumos, o posibilitate de șut, șut extraordinar. Avem o deschidere bună către Coman cu numărul 9, pătrunde
periculos în care el are mingea frumos. Recuperată de către adversar, deschidere de joc, recuperăm mingea foarte frumos, tehnic, pe